Bună seara! Salutare! Salutare! Am încercat noi să fim la petrecerea ta, nu prea ne-a reușit. Ne pare rău pentru acest lucru, dar cel puțin prin acest intermediu vrem să-ți urăm la mulți ani, Finu. Vrem să-ți dorim sănătate, întâi de toate, bucurii și fericire alături de familia ta și alături de ceilalți dragi ție. Multe realizări. Noi te apreciem foarte mult. Știm că ești o persoană ambițioasă, de aceea noi vrem și credem că o să atingi noi culmi în toate aspectele pe care ți le-ai propus și care ți le dorești. Și vrem să rămâi la fel de pozitiv, la fel de energic, la fel de binevoitor, să te vedem acolo unde îți dorești tu. Și nașul preia legătura. Finu, felicitări cu ziua de naștere. Îți doresc ca toată viața ta să fie un zbor lin și doar spre înălțimi. La mulți ani, fericire și multă sănătate. Deși nu suntem acolo, dress code-ul l-am respectat, dar mai lipsește. Nu e 35 de ani, dar 20. E la mulți ani.